Ei bine, a venit toamna, suntem la jumătatea lunii septembrie și până acum toți marii producători de telefoane mobile s-au etalat, s-au bătut și s-au întrecut în cine face cel mai performant, cel mai frumos și cel mai bun telefon mobil sau flagship. Exact cum am promis și în videoclipul cu Mio, am aici cele 3 telefoane cu care am promis că le compar. De la stânga la dreapta, în ordinea prețului sau în ordinea costului, avem Xiaomi Mi 8, S9 Plus, P20 Pro și iPhone X. Deși iPhone X este modelul de anul trecut, a ieșit în 2017, încă este unul dintre cele mai populare telefoane și anul acesta. Cu toate astea, trebuie să luăm și în considerare faptul că urmează să se lanseze XS, XS Max sau Plus și XR, care probabil e iPhone 5C reînviat sau versiunea ieftină de la Apple. O să încep prin a enumera câteva caracteristici cheie ale fiecăruia dintre aceste telefoane, dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. O să încep cu cel mai accesibil telefon și anume Xiaomi Mi 8, care pentru suma de 2200-2300 de lei, undeva în jurul acestui preț se învârte, primim așa un ecran Super AMOLED HD+, 6 GB sau 8 GB de RAM, frecvență duală pentru poziționarea geografică prin GPS și, bineînțeles, construcția premium. Mergând mai departe către Samsung Galaxy S9 Plus, ei bine, acesta are și el un aranjament dual camera, bineînțeles toți senzorii biometrici cu care am fost obișnuiți de la Samsung, USB tip C, jack, asta îmi place cel mai mult la Samsung și mai este un aspect foarte important și anume F-ul variabil de la cameră. Dar din nou vom vorbi despre asta în secțiunea foto. Și nu în ultimul rând, trebuie să ținem cont și de display, deoarece acesta este cel mai bun și are rezoluția cea mai bună dintre toate aceste 4 telefoane. Și anume 1440 pe 2960 de pixel și cu o densitate de 529 de pixel per inch. În continuare urcăm pe scara noastră de preț și avem Huawei P20 Pro, încă un flagship care este destul de scump, însă oferă foarte multe la prețul acesta. Și anume, ultimul procesor in-house de la Huawei și anume Kirin 970, cuplat cu 6 GB RAM și, nu în ultimul rând, aici aș vrea să vorbesc despre cameră. Avem o cameră triplă, cu o rezoluție, una dintre ele are 40 de megapixeli, dacă nu mă înșel, cea care este capabilă de zoom optic 3x are 8 megapixeli, iar cea intermediară este de 20 de megapixeli. Din punctul meu de vedere are setările cele mai avansate. Mai târziu, bineînțeles, discutăm și despre fotografie. Și în final ajungem la iPhone X. Aici avem de-a face din nou cu un ecran Retina, cum am fost obișnuiți de la Apple. Unul dintre telefoanele, nu pot să spun controversate, dar sunt foarte hate-uite și sunt foarte iubite în același timp. Cu toate acestea, din punctul meu de vedere, nu este neapărat o comparație corectă, pentru că e ca și cum ai pune mere și pere una lângă cealaltă. Adică aici avem iOS, aici avem Android, filozofia din spate este total diferită, limbajul de programare este total diferit în care au fost scrise cele două sisteme de operare. Însă, aici luăm în considerare performanța și capabilitățile foto, plus experiența de utilizare a fiecărui device. Așadar, cu toate că acesta este modelul de anul trecut, încă este popular anul acesta și abia aștept să pun mâna pe XS, XR și X Plus sau X Max. Prea mult X Apple. În orice caz, Apple XR, mie personal mi se pare cel mai interesant, este o combinație de iPhone 7 cu iPhone 10 și încearcă să reînvie iPhone 5C, care ar fi varianta accesibilă Apple. La $700 mie mi se pare așa accesibil, adică să fim serioși, e chiria pe 3 luni de zile. Dar trecem peste. Haideți să vedem software-ul, interfața și ce are fiecare diferit. Iar după aia trecem la fotografie. Abia aștept acolo. Avem câteva surprize. Toate telefoanele deja rulează Android Oreo, bineînțeles mai puțin iPhone, dar asta știe toată lumea deja. Xiaomi rulează în acest moment MIUI 9.6, o interfață simplistă și organizarea aplicațiilor este similară cu iOS. Adică toate aplicațiile sunt la grămadă, însă cu posibilitatea de a adăuga widgeturi pe orice pagină. O caracteristică interesantă a acestui sistem este navigarea prin gesturi, care și are inspirația tot în iOS, dar care cred că este implementată un pic mai bine. Adică poți să dai swipe și din stânga și din dreapta ca să te duci un pas înapoi. În rest, funcționalitatea rămâne aceeași, adică un swipe în sus pentru home screen și un swipe mai lung pentru aplicațiile recente.
La S9, diferențele între organizarea aplicațiilor nu este prea mare. Avem Bixby în stânga de tot și posibilitatea de a alege între a avea toate aplicațiile pe ecran sau, cum am eu în cazul acesta, un home screen clasic cu widgeturi și iconițe și aplicațiile sunt împreună într-un ecran diferit. Aici, la Samsung, avem un panou adiacent pe care îl poți personaliza cu aproape tot ce vrei tu, de la aplicații și contacte până la vreme, știri și opțiuni pentru mentenanță. Mai mult, există în setări și o opțiune de download de unde poți descărca și mai multe panouri. Mai departe, P20 Pro nu iese în evidență foarte mult în ceea ce privește interfața. Aici sunt câteva opțiuni de personalizare a ecranului principal, însă nu la fel de multe ca în cazul lui Xiaomi sau al lui Samsung. Avem Google Feed în stânga și o opțiune de a căuta aplicații, setări și alt conținut cu un swipe de sus în jos pe ecranul principal. Magia se petrece cu adevărat în spatele cortinelor, sistemul de operare fiind foarte bine optimizat, iar resursele sunt folosite optim în diferite scenarii. Toate cele trei telefoane au câte o soluție de gestionare și optimizare a resurselor, având posibilitatea de a afla detalii mai amănunțite despre consumul de baterie, RAM, procesor, cât și despre securitate și traficul de internet. În cazul lui Xiaomi se numește Security, în cazul lui Samsung este o opțiune din setări care se numește Device Maintenance, iar în cazul lui Huawei P20 Pro avem Phone Manager. Toate cele trei aplicații au fix același scop. În final ajungem și la iPhone X. Aici lucrurile sunt foarte simple pentru că avem interfața clasică iOS. Spotlight Search a rămas la un swipe de sus în jos, iar widgeturile sunt pe pagina din stânga de tot. Pot doar să-mi schimb ringtone-ul și eventual să schimb wallpaper-ul de pe lock screen și de pe home screen. Ce-mi place în schimb este optimizarea dintre hardware și software. Telefonul se mișcă rapid și totul este fluid, experiența de utilizare fiind deosebit de plăcută. 3D Touch-ul, în combinație cu feedback-ul prin vibrație, îți dă senzația că apeși butoane reale și nu pe un ecran. În testele sintetice, Xiaomi Mi 8 a scos scorul cel mai mare, 269.000 aproximativ, urmat de Samsung Galaxy S9 Plus cu 246.000, iPhone X cu 232.000, iar pe ultimul loc este Huawei P20 Pro cu 206.000. Deși toate telefoanele s-au mișcat foarte bine și au scos scoruri foarte bune în testul sintetic, sincer, câștigător mi se pare Xiaomi Mi 8, nu pentru simplu motiv că a scos un punct foarte mare sau a scos un scor foarte mare în Antutu, ci pentru simplu fapt că este mai ieftin și oferă performanță de top. La capitolul fotografie, Mi 8 s-a descurcat foarte bine și a reușit să păstreze o balanță bună între nivelul de detaliu, saturație și contrast. iPhone a scos un nivel bun de contrast, în timp ce Samsung tinde să suprasatureze imaginile. P20 Pro a reușit să capteze cea mai detaliată imagine datorită rezoluției de 40 de megapixeli. În condițiile în care lumina naturală cade fix pe subiect, imaginile au ieșit aproape perfecte. Diferența dintre Mi 8 și celelalte 3 telefoane este aproape insesizabilă. P20 Pro a reușit să scoată un contrast și un nivel de detaliu foarte bun, urmat de Mi 8, care a reușit să blureze apa din spate în mod natural. iPhone X a captat de asemenea o imagine bună, însă culorile par un pic exagerate față de realitate. S9 Plus nu a reușit să țină pasul și s-a împiedicat puțin în expunere, captând o imagine mai luminoasă decât ar trebui. Într-un test rapid al camerelor, toate cele 4 telefoane s-au descurcat foarte bine, iar Mi 8 a reușit să țină pasul cu competiția. A reușit să scoată un nivel de detaliu decent și neașteptat de mare luând în considerare prețul acestuia. Am testat și funcția de înregistrare, 1080p cu 60 de cadre pe secundă. Nu pot să declar un câștigător, toate s-au descurcat foarte bine, iar Mi 8 a ținut piept cu brio concurenței. În concluzie, Xiaomi Mi 8 nu are nici jack-ul și senzorii lui Samsung, nu are nici cele 3 camere ale lui Huawei și să nici nu vorbim despre 3D Touch-ul lui Apple. Însă, se ține în spatele lor foarte bine prin performanță, calitatea construcției și prețul foarte accesibil. Așadar, dacă îți dorești un telefon care arată foarte bine, este performant și vrei să te bucuri și de filme și de conținut media, îți recomand cu plăcere Xiaomi Mi 8, deoarece este cel mai bun telefon în ceea ce privește raportul calitate-preț, dar și performanță-preț. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate.